Se vorbește foarte mult despre flori, despre puterea lor și frumusețea care îl surprinde pe om de fiecare dată. Încă din antichitate, florile au căpătat o importanță majoră. Ele sunt plante decorative, protejează de duhurile rele și îl vindecă pe om de diferite boli. Florile au o anumită semnificație, o simbolistică pe care oamenii o respectă în mod inconștient sau conștient. Ele nu se oferă niciodată la întâmplare. Culoarea florilor va avea mereu o semnificație. Pentru a-ți exprima dragostea, pasiunea, trebuie să oferi flori ce au nuanțe de roșu. Pentru a arăta o dragoste ascunsă, oferiți flori cu nuanțe de violet. Movul și albul simbolizează prietenia, rozul, frumusețea. Pentru a vă declara dragostea, nu ezitați să oferiți lalele. Semnificația florilor în funcție de tipul acestora. Pentru a anunța o veste bună, pentru a vă arăta bucuria, oferiți un buchet de iriș sau lăcrămioare. Pentru încredere și fidelitate, crizantemele sunt ideale. Orhideea, floarea soarelui și grâul, simbolizează fertilitate, lăcrămioarele, tinerețea și discreția. Crinul simbolizează măreția și puritatea. Trandafirul, crinul și orhideea simbolizează căsătoria, unirea. Tandrețea și sensibilitatea sunt reprezentate de iris, trandafirul roșu, crinul alb și garoafă. În același timp, floarea soarelui și garoafa sunt simbolul sănătății. Orhideea mai poate arăta seducția, sensualitatea și pasiunea. Mimoza simbolizează siguranța. Talentul și grația pot fi arătate dăruind un buchet de garoafe, iar virilitatea un buchet de floarea soarelui. Semnificația florilor în funcție de culori. Simbolul primăverii, verdele, reprezintă speranța, dar și tinerețea și succesul. Violetul este simbolul păcii și al blândeței, al curtoaziei modeste. Asociat cu roșu, el reprezintă amintirile. Rozul semnifică puritatea și liniștea, dragostea aflată la început, asociat cu mov, devotament. Portocaliul este echilibrul spiritului și simțurilor, frumusețea și măreția, asociat cu violet, încarnează știința. Albastrul este simbolul aerului, culoarea cerului, sunt asociate puterii sentimentelor, înțelepciunii, iubirii pure și platonice, comuniunii dintre suflete, dragoste tandră, pasiune, cu roșu, dragostea fidelă, cu alb și violet, drăgălășenie, albastru intens, liniște. Maroul este culoarea neliniștii. Trandafirul maro simbolizează tandrețea. Galbenul este culoarea oratorilor și a inteligenței, sinonimul bogăției, al reușitei și al gloriei. Combinat cu roșu este culoarea ambiției, cu movul milă. Auriul simbolizează talentul artistic, luxul și demnitatea, asociat cu roșu este culoarea perfecțiunii. Griul reprezintă melancolie și solitudine. Să oferi flori, gri nu este la modă. Simbolul focului și al soarelui, roșu, este culoarea pudorii, dar și a pasiunii, a curajului și a ambiției.